La invitația primarului Ion Lungu au răspuns și au fost prezenți la eveniment președintele Consiliului Județean Gheorghe Flutur, prefectul Alexandru Moldovan, deputații Mirela Domnicăi și Ioan Balan, managerul interimar al Teatrului Matei Vișniec, Angela Zarojanu, universitari, consilieri locali și județeni, dar și primarii din Chișinău, Caravaș, Cipru și Cernăuți, Ucraina. La eveniment a fost prezent și fostul premier al Republicii Moldova, Andrei Năstase. Ca și cu alte prilejuri, primarul Ion Lungu a ținut să sublinieze că Franz Cavaler de Loj a fost primarul care a transformat Suceava din târg în oraș, arătând că pe vremea acestuia s-au introdus apa și canalizarea, iluminatul public și calea ferată și au fost construite turnul Bisericii Sfântul Dumitru și Palatul Administrativ. Ion Lungu a mai spus că bustul lui Franz Cavaler de Loj a fost comandat și amplasat în fața primăriei pentru că trebuie să ne respectăm înaintașii. Trebuie să avem un respect față de înaintașii noștri, am spus și în preambul, nu numai decât că a fost cel mai elogiat primar, datorează acest moment astăzi, ci datorită faptului că a fost primarul care a transformat, practic, Suceava din târg în oraș. Asta este realitatea cu investiții care se cunosc, apă, canalizare, uzina electrică, calea ferată de la Iscani până aici la Suceava, turnul mănăstirii la Sfântul Dumitru, sediul Renelului de astăzi construit în acea perioadă și multe alte lucruri frumoase care le-a făcut și sediul primării de atunci al municipiului Suceava, astăzi al prefecturii și al Consiliului Județean. Deci sunt făcute tot de vremea lui. Nu suntem noi vremi să ne ridicăm la nivelul lui, dar totuși încercăm și noi să continuăm modernizarea orașului și iată că anumite proiecte chiar le-am preluat, apa canalizarea. Este prima stație de apă și canalizare din oraș. Este transformat în muzeu urbanistic și îi respectăm, mă rog, memoria primarului de atunci și lucrurile care le-a făcut el. Modernizăm orașul, modernizarea iluminatului public în oraș. Lucrurile cel mai important, el a făcut un pod peste râul Suceava de la Burtujeni din lemn. Iată că și noi am făcut un pod din beton. A avut o relație foarte bună cu autoritățile la vremea respectivă. Se spune foarte clar că era un austriac. Tot mai mult sunt meritele că s-a atașat atât de mult de Suceava, i-a apreciat atât de mult pe bucovineni, avea o relație la fel de bună și cu primarul la Burdujeni. Este o carte foarte frumoasă aici, aș nici dacă este domnul Drăgușanu pe aici. Îi mulțumim domnul Ion Drăgușanu că a scris această carte despre Franz Cavaler de Loj. A făcut el o recomandare, a spus să-i facem un bus. Iată, noi, Ioane, ne-am ținut de cuvânt, avem bus astăzi, îl dezvelim și cred că locul lui este în fața primăriei. La eveniment a fost prezent și un sobor de preoți, care a ținut o slujbă de pomenire a tuturor primarilor municipiului Suceava decedați de-a lungul timpului. Este vorba de 41 de primari, dintr-un total de 52. Bustul celui mai cunoscut primar din istoria Sucevei, Franz Ritter von der Loj, a fost realizat de sculptorul Virgil Scripcariu, care l-a făcut și pe cel al unionistului Iancu Flondor, iar acum îl are în lucru pe cel al lui Alexandru Ioancuza, care va fi amplasat tot în zona Pieței Steagurilor, urmând a fi inaugurat pe 24 ianuarie 2022.